Măi băiete, ia să-ți spun ceva, ca o femeie bătrână. Eu am o fiică și-a făcut casă și aici care stroiesc clădiri. Drept înainte ei și domnul Racu e alături. Domnul Racu șede sub crâșa clădirii și și eu am ascultat vorbele și eu nu sunt nici cu unul, nici cu altul. Ei totdeauna, cum ori tărei. Deși tot atunci când a fost fata, tu n-ai venit să spui, da, într-adevăr, ia că vedeți cum ai... Da, ea, asta, dacă e locul ei și 12 metri și drum, eu cred că... Eu nu sunt nici cu unul, nici cu altul, dar noi atunci tot ne-a zăluit. Și nu ne-a făcut dreptate. Asta se poate de cum a cumpărat și construiește. Așa e, da. Atunci și că mătale când au venit, eu eram la gineri la casă și plângesc și jăluie. La cine îmi trebuiește clădirea asta să mă acopere și dar au făcut dreptate. Și am dat, care au făcut dreptate? Dar eu s-au luptat, așa mă lupt și eu azi, leagă peste casa mea, vine la eu de atâta ți-am zis, Vasile, ne-am luptat, am făcut ceva. Păi n-am făcut, dar deși de atât că au fost consilierii care au vrut și au făcut ce și au vrut. Dar eu m-am luptat, m-am luptat și n-am putut face, că eu eram 3 noi acolo. Dar restul a fost 14, că aici care se pune cu, el aduce economie, face economie, el distruge satul, ea că-și face el. Eu nu de asta, eu am venit cu altă întrebare, nu am venit ca să... Eu mă tai venit cu, dar eu știu problema, și toată masala aceea, de lângă și încoace și cât au vândut s-o dus de acolo. Dar așa ești cu apartamentele care au cumpărat, ia uitați că s-o dus, dar ei nu au apă, nu au canalizați ca lumea, n-au și le trebuie acolo. Niciodată. Dar tu e că chiar și sub clădirea aceea. Dar eu și eu sub clădire. Da, asta e problema. Problema nu e asta că dăm în clădirea aceea. E problema cum s-a mutat el cu 6 metri la gat, el, linia roșie a fost în rând cu toată lumea. Câți bani au plătit și au cumpărat tot locul oamenii ăștia? Acum ta nu știi, dar eu știu că eu am fost. Eu am fost în Consiliu și eu n-am văzut decizii de schimbare terenul ăsta. Ia că la ăsta nu-i de voi, dar la așa l-i-o dat voi. Eu vine de neagră lume și nu i-o dat voi.